locul 1. Se acordă domnișoarei Gaba Dalia Maria Ștefania cu media 10. Felicitări, Dalia! Premiul al 2-lea se acordă domnișoarei Ivana Asmina cu media 9,93. Felicitări! Locul 3. Păun Darius Alexandru, locul 3 cu media 8,87. Felicitări! Și Mateo. Domnul Mateo se acordă o mențiune cu media 8,50. Felicitări, domnul Mateo! Bravo, Mateo! Hai să faceți mie o poză. Da? Faceți mie o poză aici. Mateo. Felicitări tuturor, vă mulțumim pentru prezență, o vacanță minunată vă dorim și să ne revedem cu bine și sănătoși într-un an nou școlar.